fiecare. Voi începe o campanie electorală împreună cu dumneavoastră și nu numai cu dumneavoastră. Și vreau să vă spun din capul locului că în această campanie electorală nu voi face doar promisiuni românilor și nu le voi face orice promisiuni și nu le voi cere românilor doar voturi. Toți politicienii până acum au cerut românilor doar votul ca pe un bir, ca pe un impozit și le-au promis marea cu sarea. Eu vreau să le dau mai mult românilor tot ce am, tot ce pot, dar vreau ca și românii care mă votează să înțeleagă că participă, că nu dau doar votul. Că dacă eu îmi asum respectul, solidaritatea, legea, libertatea, datoria sau onoarea, să vină cu mine, să vină cu noi cei care vor asta și cei care își asumă asta. Niciun președinte singur, niciun partid singur nu vor putea schimba România. România o schimbăm cu toții cei care credem că nu putem fi liberi decât dacă ne facem datoria, că nu ne putem face datoria decât dacă avem onoare. Cei care vrem o astfel de țară pentru noi și pentru copiii noștri vom fi împreună. Eu nu voi cer și voturi și nu voi încerca să fiu pe plac oricui pentru a mă vota. Eu voi spune deschis cine sunt, ce vreau și cum vreau să conduc România. Le promit acum tuturor celor care vor să vină alături de mine și de voi că ceea ce am făcut de aproape 20 de ani voi face înainte. Voi rămâne un visător printre contabilii de voturi și voi găsi puterea să rămân un om viu printre manechinele politice. Eu nu candidez la președinția României ca să scap de pușcărie și nu candidez la președinția României ca să nu mă dea jos propriul partid. Eu nu candidez la președinția României pentru a avea o noapte de glorie și 5 ani de rușine. Eu candidez la președinția României pentru a reprezenta oameni ca voi și oameni ca atâția alții care vor veni alături de această speranță. E un legământ pe care îl vom face și vom vedea atunci dacă majoritatea tăcută, cuvincioasă, cu bun simț, cu bun gust și cu Dumnezeu va vorbi. Aceasta este speranța mea și cu această speranță intru în luptă. Dragii mei, pornim de aici, de la Brașov, din inima țării și le mulțumesc minunatelor noastre gazde. Pornim fiecare care încotro. Pornim la luptă, nu cu ghearele, nu cu dinții, ci dacă putem, cu convingerea că avem și noi păcatele noastre, că trufia, lăcomia, egoismul, invidia, furia nu ne-au ocolit și nu ne vor ocoli. Dar dați-mi voie să vă rog să-mi dați puterea să plec și să vă dau puterea să plecați cu cel mai puternic și mai cuprinzător program politic, public, uman pe care îl știu. Și îl stă în 3 cuvinte. Cine le-a spus pentru totdeauna Apostolul Pavel? Nădejde, credință.